Un nou tronson cu informații proaspete, relevante, de dimineață, va completa grupajele informative ale Canal D, începând din 1 martie, de luni până vineri, de la ora 7, știrile Canal D le vor oferi telespectatorilor informațiile de care au nevoie în fiecare dimineață. La pupitrul grupajului informativ de la ora 7 se va afla Cristina Dorobanțu, care este gata de noua sa misiune, alături de o echipă de corespondenți naționali și reporteri antrenați să vină cu informații relevante din cele mai diferite colțuri ale țării. Nu vor lipsi din materialele zilnice ale acestui program știri din întreaga lume, precum și curiozitățile, acele informații savuroase care deschid de obicei dezbaterile mai relaxate ale zilei respective. Sunt foarte emoționată să pășesc în această nouă etapă din cariera mea. E o provocare pe care o așteptam și la care visez de foarte mult timp și pentru care am muncit enorm. Mă onorează să fiu alături de telespectatori în fiecare dimineață, să le ofer acele informații de interes, agenda zilei care stă să înceapă, precum și știri relaxate, pozitive, care să ne ajute pe toți să ne începem ziua și informați și bine dispuși. Vă mulțumesc pentru toată susținerea de până acum și vă invit să îmi fiți alături în continuare în această nouă călătorie, care sper să vă bucure și să vă facă ziua mai frumoasă și mai informată, spune Cristina Dorobanțu.